Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. O armă puternică care cel o folosește împotriva copiilor lui Dumnezeu, una din armele, sunt mai multe, dar una din armele sau din strategiile lui este să, cum să zic asta în limba română, este să te oprești la un loc, să stagnezi, pot să zic așa, stagnare, adică ajungi la un loc, dar nu mergi mai departe, să te plafonezi, așa. Este o armă, este o strategie foarte eficientă a celui rău. Stagnare, plafonare. Și de multe ori o să vezi fenomenul următor. Stăm prea mult timp într-un loc. Suntem tot în cartea Esterei, dar pentru a începe, aș vrea să citesc un text. Deuteronomul 1, versetul 6, vreau să citesc. Domnul Dumnezeu nostru ne-a vorbit la Oreb zicând: ați locuit destulă vreme în muntele acesta. Întoarceți-vă și plecați. Duceți-vă la muntele Amoriților și în toate împrejurimile, în câmpie, pe munte, în vale, în partea de miază zi, pe țărmul mării, în țara Cananiților și în Liban, până la râul cel mare, râul Eufrat. Vedeți, v-am pus țara înainte, intrați și luați în stăpânire țara pe care Domnul a jurat părinților lor voștri, Avram, Isaac, Iacov, ca o va da lor și semințile lor după ei. Ați locuit destulă vreme în muntele acesta. Avem tendință să ne stagnăm, să deplafonăm, să stăm prea multă vreme într-un loc care era doar un loc de trecere. La noi facem din el un loc de ședere, când trebuia să fie un loc de trecere. Și de fapt e o strategie a celui rău. Și o să vezi acest lucru în multe aspecte, în multe locuri ale Scripturii. Când poporul lui Dumnezeu a stat prea mult timp, mai mult decât trebuia, într-un loc. Iată, ei nu mai erau în Egipt, în textul care l-am citit, au ieșit din Egipt, dar s-au plafonat într-un loc, s-au limitat într-un loc și Dumnezeu vine și le spune: prea mult ați stat aici, am mai mult pentru voi, mergeți și luați valea aceasta, mergeți pe munte, mergeți acolo, luați în stăpânire țara. Dumnezeu spune la un frate în această dimineață: destul ai locuit, destul ai stat unde ai stat. Spune la o soră: destul ai stat la nivelul unde ești, te-ai plafonat. Există mai mult. Dar diavolul îi place când ne-am plafonat. Îi place tare mult. Pentru că înțelege anumite lucruri, din păcate, mai bine decât noi. Văd plafonare peste tot. Și să nu cumva să te trezești să spui: nu, aici noi ne-am limitat, putem face mai mult. Cum?
de 50, de 100 de ani am fost în acest loc sau ne-am limitat până aici. Cum să mergem mai departe? Sunt combatuți toți cei aceia care vin și spun, nu, hai să luăm în stăpânire țara. Hai că putem face mai mult decât am făcut. Putem merge mai departe decât părinții noștri în credință au făcut. Din păcate, de multe ori ce se întâmplă este că ne uităm la cei care au fost înaintea a noastră, le luăm ca și exemplu, e bine, dar ne limităm la ce au făcut ei. Și o să auzi lucrurile. Păi totdeauna așa am făcut, așa am procedat. Și nu ne gândim că, de fapt, nu. Noi trebuie să mergem mai departe decât părinților noștri înaintașii noștri în credință. A face doar exact ce au făcut ei se numește plafonare, se numește stagnare. Hai să-ți dau un exemplu. Nu. Înainte de exemplu, hai să citesc ceva în Estera. Deci, am văzut că în Estera, regele face două spăți. Primul ospăț, cei mai mari, cei slujitorii lui, 180 de zile le arată bogăția slavei, strălucirea slavei lui. După, face un ospăț de 7 zile pentru cei care stăteau la Suză. Da? Deci, a 7 zi. Ok? Și acolo erau și mai mari. Dar doar că erau invitați și cei care erau la capitală la Suză. Acum, după 180 de zile, deși le-a arătat strălucirea bogățiile comorilor lui, regele, nu le-a arătat tot. Deci 180 de zile e ceva, dar n-au văzut tot. Pentru că în împărăție, ceea ce este cel mai bun este păstrat pentru sfârșit. Cum adică nu le-a arătat tot? Ce nu le-a arătat? Hai să citești ce nu le-a arătat. Și care a păstrat pentru sfârșit. Biblia zice așa. Estera 1. Hai să încep cu versetul 9. Ieri ne-am oprit la versetul 8, da? Unde zice că împăratul a zis a cei din casa lui să facă după voia fiecăruia. Împărăteasă Vasti a dat și un ospăț femeilor în casa împărătească a împăratului Ahasverov. A 7 zi, pe când a 7 zi, dar care a 7 zi? Trebuie să mă duc la versetul 5. După ce au trecut aceste zile, acele 180 de zile, împăratul a dat întregului popor care se află în capitală Suză, de la cel mai mare la cel mai mic, un ospăț care a ținut 7 zile. A 7 zi din ospățul împăratului, da? A 7 zi, pe când inima, deci mă întorc la versetul 10, pe când inima împăratului era veselă de vin, a poruncit lui Meuman, Pizza, Arbona, Bigta, Abagta, Zetar, Carcas, cei 7 famini care slujeau înaintea împăratului Ahasverov, să aducă în fața lui pe împărăteasă Vasti cu cununa împărătească, pentru ca să arate. Deci regele n-a terminat de arătat. Pentru că la versetul 4 zice, el a arătat bogăția strălucită a împărăției lui și slava minunată a mărimii lui în multe zile, timp de 180 de zile, dar nu le-a arătat încă tot. A păstrat cel mai bun pentru sfârșit. În ultima zi, a 7 zi, Biblia zice, versetul 11, să aducă în fața lui pe împărăteasă Vasti cu cună împărătească,
pentru că s-a arate frumusețea ei, popoarelor și mai marilor săi. Deci nu erau doar oameni din capitală. Și cei mai mari al lui mai erau acolo. Căci era frumoasă la chip. Uneori când citim Scriptura, petrecem prea mult timp la ceea ce nu are impact cu adevărat. Nu are un impact, adică nu ne ajută. O să discutăm mult. Bun, dar de ce sunt unii care spun nu, Vasti a avut dreptate să nu se ducă. Unii zic, ba da, trebuia să se ducă, trebuia să asculte de regele. Pe nu, regele, de fapt, voia să o aducă să fie, să arată frumusețea ei. Unii zic că adică să vină un pic mai dezbrăcată decât îmbrăcată. Și multe comentarii. Dar este un aspect mult mai important aici. Este un principiu al împărăției. Ceea ce este mai bun este păstrat pentru sfârșit. Regele le-a arătat, da, le-a arătat multe lucruri le-a arătat, dar ceea ce este mai bun, a 7-a zi, ultima zi, după ce a băut vin, după ce era vesel, și aici trebuie citit și mai să mergem mai departe. Nu doar să ne oprim la textul care ne zice nu vei lega gura boului când muncește. Nu doar să ne oprim, să ne uităm în câmpie. Ok, bou, a gura ta nu e legat. Bine, am împlinit cuvântul lui Dumnezeu. Nu, trebuie să mergem mai departe. Cum ne învață Pavel și să vedem, nu, Dumnezeu nu vorba de boi, Dumnezeu vorba de noi. Acolo nu e vorba că regele s-a îmbătat, chiar dacă asta s-a întâmplat, ne vorbește de ceva. Regele trebuie să fie într-o bucurie deosebită ca să-ți arate anumite lucruri. Repet, regele trebuie să fie într-o bucurie deosebită ca să-ți arate anumite lucruri. Când a băut vin și era vesel, când Salomon a adus 1000 de jertfe, ardere de tot, vedem Dumnezeu care vine într-un vis și zice, cere ce vrei. Uimitor. De obicei când Dumnezeu venea, aduce o descoperire, aduce un mesaj. Dar aici Dumnezeu vine în vis la un om și zice, spune-mi ce vrei. Când inima regelui este veselă, vei vedea ceea ce ceilalți n-au văzut. Stai să citesc asta. Poate nu ai văzut asta. Stai să citesc. E doar, astăzi doar am introdus principiul, dar o să vezi cât de mult este important acest principiu. Așa ți arată un lucru. 1 Împărați 3. Începând cu versetul 3. Solomon iubea pe Domnul și se ținea de obiceiurile tatălui său David. Numai că aducea jertfe și tămâie pe înălțimi. Dar, la versetul 2, ni se spune un lucru. Poporul nu aducea jertfe decât pe înălțimi, căci pe vremea aceasta nu se zidise încă o casă în numele Domnului. Deci era un context anume. Versetul 4. Împăratul s-a dus la Gabaon să aducă jertfe acolo, căci era cea mai însemnată înălțime. Salomon a dus 1000 de ardere de tot pe altar. Mai devreme ți se spune că iubea pe Domnul și umbla pe caile
tatăl lui său, obiceiurile tatălui său, David. Și David este omul după inima lui Dumnezeu. Da? Ok, nu se aduce încă la casa Domnului care nu era încă ridicată, aduceau jertfe pe înălțime. Și într-o zi, Salomon caută cea mai însemnată înălțime și aduce acolo nu 5, nu 10, nu 100, dar 1000 de ardere de tot. Un lucru care nu s-a mai făcut. Dar a fost oameni care au dus jertfe. Și înainte și după. Dar să vină 1000 ardere de tot. Era o închinare unică. Dar noi știm că rugăciune, închinarea, când ajunge în cer, sunt anumite vase de cinste unde ies ca un parfum. Au în ziua aceea a ajuns un parfum în cer. Încerc să-mi imaginez, ok? Mă gândesc ca și om, dacă Dumnezeu ne vorbește în Scriptura, cum să zic, se folosește limbajul nostru, da? Atunci eu pot să-mi folosesc imaginația. Că în cer, la un moment dat, Dumnezeu simte un parfum, zice, dar de unde vine parfumul acesta? Sunt parfume, dar de unde vine acest parfum? Și se uită pe pământ. E Salomon care ți-a adus 1000 de ardere de tot. De multe ori se zice, da, Dumnezeu a venit în vis la Salomon. Hai să citim tot contextul. În ce context s-a întâmplat? La versetul 4 ni se spune că aduce 1000 de ardere de tot. La versetul 5. Deci nu 3 versete, 5 versete, 10 versete după, nu. Imediat după. Citim. La Gabaon, unde împăratul s-a dus ca să ofere 1000 de ardere de tot, la Gabaon. Și la versetul 5, la Gabaon, Domnul s-a arătat în vis lui Salomon noaptea și Dumnezeu a zis, cere ce vrei să-ți dau. Nu trebuie să fiu teolog sau geniu ca să fac legătura de cauzalitate și efect. Nu, vinul a înveselit inima regelui. Bine, aici vorbesc în termen, vorbesc ca și imagine. Dumnezeu s-a coborât. A venit și a vorbit în vis unui om. Nu ca să îi dă înștiințări, nu ca să-i dea descoperire, dar să spune doar, zi, ce vrei? Oh, Seigneur, Seigneur, Seigneur. De aceea nu este bine să te plafonezi. Salomon nu s-a plafonat. Salomon nu a zis, bun, cei care au fost înaintașii mei, chiar și tatăl meu, David au adus jertfe, dar au adus poate, nu știu, 10, 20, 100. Nu, Salomon a zis, nu mă plafonez în închinare. Hai să mergem la cea mai înaltă, la cea mai însemnată înălțime. Și ai acolo, nu 20, nu 50, nu 100. Hai să mă închin cu 1000 de ardere de tot. Oh, la, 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 la. Când a făcut asta, descoperim și noi că Dumnezeu poate să fie așa atins de închinarea unui om, de ascultarea unui om, să vină la omul să zică, ok, spune ce vrei. E periculos să te plafonezi în închinare. E periculos să te plafonezi în slujire. Știi de ce? Pentru că vei rata ceea ce este mai bun. Diavolul știe asta. De aceea îi place această stare de stagnare. Doar am introdus. Dar mâine vom continua. O să vezi că de mult suntem stagnat, plafonat. Și diavolul e foarte bucuros. Da, faut que je m'arrête ici. Hai să mă opresc aici azi dimineață. Dumnezeu să te binecuvinteze
prea mulți dintre noi, prea mult am stat în acest loc. E timpul să mergem mai departe. Que Dieu te bénisse.